Europa se confruntă cu creșterea prețului energiei electrice și a gazului. Facturile nu mint, dar care este adevărul din spatele creșterii prețurilor la energie și la gaz? Liberalizarea s-a făcut greșit. Cei mai mari câștigători din această situație sunt companiile de stat, mai ales la energie electrică. Vine iarna, vin problemele. Soluția la îndemână, care este și ușor de înțeles și populistă pe alocuri, ar fi plafonarea. Breaking Fake News. Știri reale, informații corecte. Cu Marian Voicu. Miercuri la ora 23. Un sezon nou, adevărat. Doar pe TVR1.